Numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Slăvit să fie Domnul! O iubire, cântec dulce, ce răsună peste veci, toate, toate trec pe lume, doar tu singură nu treci. Tu rămâi mereu, iubire, pacea-n suflete s-o sameni, și de cea mai scumpă jertfă să le spui mereu la oameni. Al tău cântec plin de slavă de atâta timp răzbate, prin pustiul larg al lumii, de căderi și de păcate. Și adierea ta cea dulce pretutindenea sub stele duce în chinuri mângâierea, duce alin în clipe grele. Niciun cântec nu-i vreodată să răsune așa de dulce ca cerească armonie ce e în jertfa de pe cruce, căci cuprinde tot adâncul fericirii noastre întrege. A înțelege ce sublim e și ce trist a nu înțelege. Tu rămâi în veac, iubire, ca să arăți la fiii lumii ce preț mare pentru dânsii a plătit stăpânul lumii. Să le arăți ce suferință și ce moarte îngrozitoare a putut Hristos să îndure pentru a lor răscumpărare. Lume, oare când vedea vei că păcatul tău te poartă, depărtată de Golgota, tot mai jos spre marea moartă? Când vedea vei tu că drumul ce spre fericire duce este acela ce în lumină te apropie de cruce? Acolo, la poala crucii, când vei înțelege oare că-i izvorul fericirii unice aici sub soare? Că nu-i nicio altă cale spre o viață fericită, pașnică, plăcută, dreaptă, sfântă și desăvârșită, spre înfățișarea mult dorită, spre a luminii dulci zvoare, decât calea ce din jertfa lui Iisus Hristos răsare. Adrian și Cristina, vreți voi de astăzi fericirea? Vreți voi pacea și îndurarea? Vreți voi alte stări din care să vă vină ușurarea? Vreți voi să vă aflați odihna sufletelor zbuciumate? Vreți lumina peste cerul vieții voastre întunecate? Vreți dreptate în umblarea și în trăirea la olaltă? Adevărul să vă aducă strălucirea lui înaltă? O, atunci în iubire este unica salvare, în iubirea care în cruce și are ei adânci zvoare. Numai ea e în starea frânge răul care vă doboară, ca un soare nou și în inimi și în dorinți să vă răsară. Amin. Slăvit să fie Domnul!